Și cu aceasta, serbarea noastră s-a încheiat, dar nu în ultimul rând, înainte de a vă mâna lucrările, portofoliile copiilor dumneavoastră, ceea ce v-aș ruga un pic, când chem un copil, el va primi diploma și părintele să fie aproape să ia portofoliul, că este greu. Nu am o anumită ordine, deci nu dau o anumită ordine specifică, specială, nu știu cum să vă zic, ci doar exact cum le-am pregătit aici, aduse din clasă. Bade Elena. Să vedeți că nu sunt aici, portofoliile dau altfel. Bizadea Rahela.
Bruca Alexandra, Constantin Carmen Cristina, Crăciun Nora Maria, Curnei Maria Andrada, Ducuță Maria Alexandra, Dumitriu Alicia Maria, Giugăl Ioana Miruna, Ilie Maria Alexia, Ilie Maria Anca, Izma Alexandra Cristiana, Marchidan Maria Alexandra, Mareș Mihai Cristian, Mărghidanu Iulia, Mihai Andrei Gabriel, Moise George Octavian, Negru Andrei Traian, Nicolae Andrei Raul, Petrescu Ștefan Teodor, Plugaru Anca Elena, bravo, Procariana Maria nu este, Rasiu Ana Izabela, ați îndurat, Cristache Ana Maria Teodora, Seraru Iris Rebecca, Stana Erica Ioana, Tătaru Andrei, Săpârbea Andrei Gabriel, Vasile Mara Georgiana, Vasilescu David Mihai, Voicu David Andrei. Iar în ordine alfabetică, acum, ca să ne ajutăm, vom merge în clasă, ei se vor schimba, vă rog copii, mai stați 2 minute. Și după aceea se vor retrage copiii în clasa unde vor servi din cele ce ați adus dumneavoastră. Încă nu acum, vă dau portofoliile. Da. Dumitriu Alicia, cine